Start. Salut lume, eu sunt Electron și azi o să vă arăt cum să faceți o ușă cu pistoane. Da, și am uitat pistoanele. Să le luăm. Trebuie să punem 3 pistoane, una pe alta. Aici 1, 2, 3, 4 și pe a 5-a Adimine, ai uitat? Da, am uitat. Și de a 5-a punem. Salut, el e Monkey. Mikey, the Mikey player. Monkey, e așa, mă. Da. Da. Scuze, frate. Nu Numărăm nimic. 5. Alegem materialul, eu am ales lemn, punem în mijloc 3 de astea și un pic, să spargem niște bloc de dort. Așa. Așa. Va trebui să punem redstone aici, aici, aici. Și aici. Aici și aici. În fine. Deci aici, aici și aici. Mai așa? Că se aude că închide cineva și Eu mă joc Arctic Combat. nu fă reclamă pe videoclipul meu. Ba fac. Pușcărie. Canalul meu este The Mikey Player, intrați pe el, dați un subscribe, orice. Așa, da. Dă-te, mă, porcule. Nu vorbeam cu tine. Mi-am dat seama că toți mai trebuia. Sigur. Bă, eu intrat apa. Da. Ciudat. Frate, ce mă enervează? Nu tu, ăștia. În fine. Punem torța. Una. Punem două în jos. Că am greșit eu. Așa, trebuia. Așa, du-te, mă, porcule. Da. Ups, eu am puțin lag. În sfârșit am intrat. Chiar am știut tântălăi acolo care nu știau să dea go. Să intre pe joc. Doamne. Chiar că da. De ce nu? Da. Deci va trebui să faceți ce fac eu, deci fiți atenți că acum eu n-am chef de explicații. M-am încurcat de câteva ori, dar acum să iasă bine. Cred. Bun, așa. Firar. Ce ai făcut? Bă, dar e fain jocul, numai că e prima oară când îl joc. Dar cu ce Stai, e? da. Ei, acțiuni, prostii de astea. Mie îmi place. Cu ce este? Acțiune, măi. F. Am găsit doar mai bun pe jos. Da, e cu împușcături. Firar. Aha. O să acoperim mai... Da. Va trebui să punem ăsta așa. Ce scor Va trebui să varzam. spargem două în jos. Așa. Stai ca firar, asta n-am văzut. Ce n-ai văzut? Ups. N-am făcut nimic. Nu luați în considerare asta. Ce? Nimic. O să punem redstone-ul. Da.
ciudat. Ce fac asta? Punem E unul asta. acolo. Ce? Oh, scuze. Eu eram nervos că am pierdut aici și am vorbit în numele meu. Deschide. Au. Să ne grăbim. Alo! Afirar. Nu stați aici, că o să pățiți asta. Asta, au, așa. Hai, dorează-vă până ce termin tu acolo. Alo! Păi cam asta a fost. Eu sunt Electron și el e Monkey și vă spunem și...